copii să mai cumpăr, zic, OSB-uri doar pentru holul. Dar OSB-urile care sunt, să le pun după aia pe asta. Numai că, când apropo, de ce faci aia mai face, de aia mai face să nu uiți, când era la de ce filmam e așa mai bine, și hai să mai facem una, că aia e mai bine, hai să facem una, că aia e mai bine. Și ajunsesem, și ajunsesem profesionist aproape. L-am pus culcasul ca să văd cam pe unde vine, că acum, vezi, era să-i vezi matale. Teoremă, afară! Deci, ce prefer, bătaie sau afară? Afară! Fugi! Ai fost certat cu matematica? Foarte certat. Dar ce materie ți-a plăcut? Ce mai faci, mă? Nașul, ne mai facem o altă cameră. Ia, nu mai... Ai intrat direct în subiect. Păi câte mai facem? Păi numai pe asta. Nu știi că și porcul ai zis că numai pe ăsta că e cald. Ce pe ăsta că e cald? Că nu... Păi când a zis, măie, sunt pe smagii. Zice, da, zice, numai pe ăsta mai dăm, că e cald. La noi este altă situație. La noi ca la nimeni, cum ai zis tu. Exact, ai dreptate. Uite, vezi că ai învățat ceva de când ești pe lângă mine? Ce ce vola, staluva vola. Prietenii tăi de la vola. Prietenii mei de la... La noi e vola. Au început cu copții de hai da, la precopția de păcă. Mă, puteți să fac o altă cameră, pe lângă aia. Pe lângă care aia? Pe lângă aia. În partea aia care o am acolo. Dar ce război a fost pe acolo? Inițiale, a fost vânt puternic. A, stai că ajungem acum. Inițial am vrut să demontez pe aia și după aia să fac pasta. Dar nu se potrivesc materialele, că asta am făcut-o după cum poți să observi. Acum, de fapt, n-ai ce să observi momentan. O fac un hol pe asta. Un hol. Un hol foarte bun. Un hol foarte pricopsit. Un hol foarte priceput. Meseriaș foarte priceput. Că acum, din ce faci, n-ai mai face. Când apropo, de ce faci aia mai face, de aia mai face să nu uiți, când era la de ce filmam e așa mai bine, și hai să mai facem una, că aia e mai bine, hai să facem una, că aia e mai bine. Și ajunsesem profesionist aproape în treaba asta. Cum e aia, repetiția e mama învățăturii. Știam că învățăturii, dar am făcut și eu un pic. Așa, ce mă... Și vreau ca să fac casa să aibă negrile unde să se bage și ele, căldurică cu lăbuța lui în bucăvoață. Să-i pisica lui Ramona, uite, ia uite, nu mai am, de când eram pe el și pe ea, numai s-a dus șoaricii. S-a dus epoca de șoricărie. Știu că îmi povesteai tu episoadele alea, când veneau prin casă, când... Da, și ne-am hotărât să facem, acum, și uite cât am făcut până aseară. Hai să mă dau un pic mai în spate, să vedem. Da, e bine, îmi place că te uiți și când calci, să vezi cum... Proporțiile dezastrului, a, așa. Este cameră asta, practic și de drept camera asta, la mărime. Așa. Este tot cât aia. Cât aia. Și e măsurată după aia. Da, după asta. După aia. A ajuns un reper asta în funcție, în materie de arhitectură. Zic, da, copii, să mai cumpăr, zic, OSB-uri doar pentru holul. Dar OSB-urile care sunt, să le pun după aia pe asta. Numai că, dacă eu iau pereții lui aia și pun lui asta, tavanul lui aia, îl pun lui asta, nu se potrivește acoperișul. De ce? Pentru că, cum observi, aia este așa cum e ea, în splendoare ei, știi? Adică un pic... Păcând eu pe asta, am făcut-o mai mare. Adică, cum am mai mare? Mai mare în sensul că eu am mai venit cu o rând de par pe aici, pe margine. Am mai venit cu o rând de par pe aici, ca să fac un fel de vol. Vol pe partea asta, cu o rând de par pe aici. Pol pe partea aia, că uite, am băgat pari și acolo. Acolo deja sunt băgat. Dar stai, tu e în calcul să o dărâm pe aia acum? Sau? Nu, o să rămână ca bucătărie, dar după ea. A, după ea. După ea am făcut-o, știi? Bun. Aici și... erau băgați, ăștia? Sau, nu, sau e luată de la zero asta, că nu mai știu. Luată, nu știu, că nu era nimic. A, e luată de la zero. Pe ultima m-am gândit eu, Ramona, mă, e prea micuța asta, nu ai loc și cu șifonierul, și cu patul, și cu... comota asta, vitrina asta, mai vine și un aragaz cu butelie, unde o mai ba? Soba e? Înseamnă că punem aragazul și butelie, unde punem aragazul cu butelie? Punem în pat, unde le punem? Că n-ai loc. Ne-ar mai trebui una. Să folosim pasta ca bucătărie și alta ca să ai de dormit. Și bine zice ea, că scoatem de acolo, scoatem patul, scoatem toate alea și le băgăm în asta. Asta mi-e fain mie că eu am zis că am făcut-o ca pe aia, dar parcă am greșit-o un pic mai mare. Eu, după cum văd eu, măsura nu prea se potrivește. Asta e un pic mai mare, dar nu mult mai mare. Nu da. Cu mult, dar e mai bine că e mai mare. Că le aveam cap toate alea. Și atunci ce m-am gândit? Ca să nu mai mă bată, vântul, când vine de acolo să bate direct în perete, aș fi pe așa cu un hol pe partea aia. Ce m-am gândit în dimineața asta,
acolo, ăla plânge singur acolo. Așa mai fac unul și pe partea asta. Că tot am burghiu, am luat burghiul la cineva să fac găuri cu el. Drept pentru tot. Care ai mai dat două gropi. Și am mai dat două gropi. Tot am burghiu, știi? Și acum am luat istumul, care practic istumul nostru preferat. L-am pus culcat sus ca să văd cam pe unde vine. Acum, vezi? Era să-i vezi matale. Vezi, nașule? Trebuie să apreciezi distanța. E, aici ai matematica firaria dracului, că am fugit, că mă bătea doamna cu roabă la ora de matematică și plecam. Cu ce te bătea? Mă bătea că nu făcea lecții. A, nu. Nu, cu Artur. Ai fost teorema. Certat? Teorema. Nu, mai că zicea la teorema, afară. Deci, ce prefer, bătaie sau afară? Afară. Fugi. Ai fost certat cu matematica? Foarte certat. Dar ce materie ți-a plăcut ție la școală? Muzica. Muzica. Foaie verde, dar n-ai, ia să dai să vezi cum n-ai. Asta, muzica, e fost fier pe muzică, nu? Da. Păi, verde de daină, ia să dai să vezi cum n-ai. Limba română. De popa guturai. Geografie, istorie, de-astea, da. Nimic. Istorie nu mi-a plăcut. Nu ți-a plăcut. Istorie n-am, eu destul aici, uite, pe bătătă. Ai făcut tu istorie, ce să mai... Geografie, da. Munții, relieful. Ia uite ce relief frumos. Ia venit cineva la mine, așa câțiva ani de zile, când a văzut, era vară. Când a văzut ce soare era, ce frumos era pădurea învergită în partea asta. Mamă, ce frumos e aici. Puuu, zici că ești la munte. Păi da, mă, zici că ești la munte, dar problema mare este că e și de muncă. Ce facem? Ce facem? Ce asta. Facem? Și atunci am pus și cum sus ca să apreciez distanța. Acum am cam apreciat-o eu. Eu vreau și chiar dacă nu e distanța aia, că n-are cum să-ți vie. Adică normal trebuie să vină stâlpul ăsta cam aici. Să fie la jumătate, că eu vreau să fie pe stâlp istumul. De ce? Pentru că să aibă stabilitate, să nu fie în gol. Uh-huh. Acoperișul când te urca sus. Și aici am făcut sistemul nostru, bineînțeles. Adaos, nu? Dispare, da. Adaos comercial 0%. Mai am un adaos de pus aici, că ăsta-ți făcut poți să observi, el e doar așa. Ăsta e la nițel. Îi bag și acolo, îi bagă tata un adaos. Și acum, dacă el de greutatea comercii să lasă, stă pe el, știi? Și de-aia făceam socotele când ai intrat pe poartă, că prăjina asta, care am măsurat eu cu ea, uite aia de jos, aia are 1,90 m. Ce lungime mi-ar trebui mie ca să mă ridic de sus de acolo? Mi-ar trebui de lungime de 5 metri. Dar asta și ce am să fac? Când îi pune istumul sus, leg o sfoară lungă de el și de sfoara aia o leg în partea asta jos. După aia mă urc sus, o tai de acolo sfoara și văd ce lungime are. Și pe lungimea sporii măsor și atâta, dar cam 5 metri, cam 5-6 metri, să zic că mi-ar trebui. O să mă ridic sus oricum cu el și ăsta ai făcădere și la ăsta, știi? Mă zicea cineva, bă, mai mult un metru să nu te ridic. Nu, mă ridic cam că sunt eu, 1,80, ca să pot să și ajung să bat istumul sus. Da. Și eu zic că e destul. Bă, uite cât e acolo, cum e acolo sistemul ăla, de cât că o să vină acoperișul altfel, că o să mai vină așa abrupt cum e acolo. O să vină alt sistem ăsta. Da. Vine mai împrelung. Ți-am zis, asta a ajuns un reper în arhitectură. Mereu o dai, da, exemplu. Să știi. Am văzut că ăștia de la facultatea de arhitectură o să vină aici să o ia în primire. De ce nu? Și atunci ai zis că se pun pătrații. De aici, să vin cu ei, tocmai aici, da, acoperiți. Deci de acolo, la sus, trebuie să ajungă până aici și aici oricum se treacă până mai aici. Au să o fie de treci, în față. Și aici o să vin cu un șan. Mai aici o să vin cu un șan, încolo o să se ducă apa la vale când vine ploaie. Ah, ca să ocolească. Să nu se ducă înăuntru. Da. Și o să cumpăr o roabă și tot pământul ăla care l-am acolo în curte, strâns, să încerc să-l car cu roaba și fac umplutura acolo. Că acolo oricum e mai jos. Și aici trebuie să mai nivelez un pic. Și mă gândeam aseară că ce ar fi dacă eu aș lua niște pământ galben, cu nisip, pământ cu nisip galben, și n-aș mai pune dușul meu și aș face altceva. Cum făceau odată bătrâni, lipesc cu pământ galben jos și cu nisip și când s-a întărit pământul galben, vii frumos cu el, ca să face ca cimentul, știi? Vii frumos cu linoleu peste el și peste linoleu vii cu covor și nu mai pui nici dușul meu, nu mai pui nici, iarna ținești de cal. Și să faci dușul meu din pământ galben, nu? Da. Și merge? Ai mai făcut vreodată? Ne-am mai făcut, dar înainte bătrânii așa făcea, știi? Și atunci titlul va fi, cum a făcut Artur dușul meu din pământ galben? Cum o să facă? Cum o să facă Artur? Deci vedea de pământ și de-aia dădeam găurile astea, că practic inițial gaura aia n-am mai prevăzut-o în regulament, că mi-ar mai trebui în lege. Nu era prevăzută, nu? Nu era prevăzută, dar de ce îmi trebuie gaura aia și mai trebuie una aici? Că istumul e lung până aici.
Eu dacă vin, eventual, vin cu ultimul pătrat până pe aici. Și partea asta aici rămâne în ploaie și putrezește. Ca să nu putrezească, să recuperez, să nu și streașele un pic în fața casei, atunci fac un felul următor. Am venit cu o gaură acolo, mai vin cu o gaură acolo și mai vin cu ceva aici, deasupra, știi? Ca momentul când, nu, acolo, și când vin cu lemnul lung din partea asta, vin până pe lemnul ăsta aici. Și când vin cu pătratul după istum de aici, vin direct și mă prind pe lemnul de aici.